Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou live. Bună seara, din nou. Bine v-am regăsit. Iată, după o mică pauză, sunt din nou alături de voi, prezent la un nou live. De data aceasta am făcut câteva modificări. Sper să mă auziți și să mă vedeți bine. Uite, pentru început, am început cu dreptul, cum se spune. Mai exact, Dracula Feeder Fishing s-a abonat, a devenit membru al canalului, s-a abonat la acest canal, la stadiul de începător. Dar despre toate acestea, puțin mai încolo. Bun, vă mulțumesc de prezență tuturor. Vă salut pe toți, salutare Mircea, salutare Eric Nemes, salutare Florin Barbu, Marian Sârbu, Lucian Ursu, Claudiu, salutare și tuturor celorlalți. Bun. Pentru seara asta am ales un subiect deschis, să zic așa, liber la discuții. Aștept întrebările voastre, pentru că în ultimul timp ați fost destul de mulți care mi-ați adresat diferite întrebări în privat. Tocmai pentru asta am decurs la acest aspect, adică de a crea un live lăsând la liber întrebările voastre. Da, o confirmare din partea voastră mi-ar fi de mare ajutor dacă se aude și dacă mă vedeți bine. În același timp, după cum puteți vedea, sunt pe un altfel de soft de a face live-ul, adică m-am modernizat și eu așa un pic. Am schimbat, pot să folosesc două camere, și camera de la laptop, precum și camera de la telefon. Bun, ca un prim început, aș vrea să vă mulțumesc foarte mult pentru că sunteți alături de mine, alături de acest canal, pentru că sunteți în număr din ce în ce tot mai mare pe acest canal. După cum ați văzut, probabil unii dintre voi, probabil nu toți, în momentul de față sunt acceptat în programul de parteneriat YouTube. Ce înseamnă acest lucru? Canalul se poate dezvolta mult mai mult. Pot să primesc încurajare de la fanii, donații, membri ai canalului și așa mai departe. Pentru acest aspect vă invit chiar și pe canal. Am creat, sau pentru a deveni membru al canalului, am creat 3 tipuri de abonamente cu beneficii diferite în funcție de abonamentul ales de fiecare. Printre ele ar fi acces la videoclipuri înainte de a fi postate sau videoclipuri sau teme propuse de membrii canalului în funcție de criteriul de membru ales, până la sfaturi secrete, practici mult mai detaliate, și aici venind din partea mea, comunicări personale pe WhatsApp sau pe orice altă cale sau pe orice alt mijloc. Pentru asta vă invit pe canal. Puteți vedea abonamentele pe care le-am făcut. Totodată puteți veni în momentul de față și cu donații, să zic așa, la videoclipuri, super mulțumiri, cum numește YouTube-ul, donații care, bineînțeles, o să fie folosite pentru producerea de noi videoclipuri, noi materiale video, și asta pentru voi, venind în ajutorul vostru cu mult mai multe informații.
Bun. Așadar, să trecem mai departe la tema propusă pentru acest live. Așa că vă aștept cu mare drag, cu întrebări din partea voastră. Întrebări de tot felul, adică pescuit, boilers-uri, nadă și așa mai departe. Uite, o primă întrebare venită din partea lui Geo Mircea. Tu pescuiești la crab cu porumb, momitor sau metod? Ei bine, de-a lungul timpului am pescuit, adică nu pot să zic cu de toate, am pescuit, cel mai mult am pescuit cu momitor și plumb, adică crab clasic. Cu tehnica method feeder nu am practicat-o, să zic așa. Am fost adeptul momitorului și a plumbului, adică crab clasic, cum am mai spus. În momentul de față, prin partidele mele de pescuit, încerc pe cât pot să ajung la crapii cei mai mari. Consider că asta este oarecum și o provocare, pentru că să reușești să prinzi crapi mari sau crapii cei mai mari, să ajungi la crapii cei mai mari la unui lac, nu este un lucru chiar foarte, foarte ușor, să zic așa. Este bine cunoscut faptul că crapii mari sunt destul de precauți în a-și alege nada, în a-și alege sau de a reuși de a captura un crap mai mare. În momentul de față pescuiesc cel mai mult plumb și în sezoanele, adică pe apă rece, primăvara, toamna, folosesc pungile solubile. Salutare Lucian, salutare și ție. Hai să încerc să vă las un link unde puteți vedea și tipurile de abonamente pe care le-am făcut. 2 secunde. Da, între timp o aștept în continuare întrebările voastre. Așa. Ok. Da, după cum ați văzut, destul de mulți dintre voi până acum, tocmai ce am încheiat cred că este o ultimă partidă, deși mi-aș dori să mai reușesc o partidă, dar timpul sau vremea s-a răcit foarte mult și este destul de frig să mai reușesc să mai fac o partidă anul acesta. Sper să mai reușesc. Chiar și o partidă de doar 24 de ore ar fi una foarte bună. Dar ziceam despre ultima partidă pe care am făcut-o, cea din Cehia, de pe lacul Lipno. Bun. Ok, acum o să încerc să vă las un link. Da, este de pe contul meu. Sper să meargă. Dar ziceam despre ultima partidă. Nu a fost o partidă tocmai ușoară. Și când spun treaba asta, nu a fost o partidă tocmai ușoară pentru a ajunge la crapii mai mari al lacului Lipno. Un lac de altfel destul de mare, 4870 de hectare, întindere de apă. Practic, când am ajuns, am văzut lacul, întinderea de apă, am zis, no, acum ce e de făcut? Da, am ajuns, am sondat, am întâmpinat probleme chiar de la început, soarele bătea destul de puternic, nu reușeam să văd pluta de marcat, adică markerul. Până la urmă, cu ajutorul bărcii și a sonarului, cu ajutorul unui prieten, am reușit treaba asta, să zic așa. Am reușit să sondez, am găsit un prag, am pregătit, am zis pentru început, este apă mai rece, am pregătit o nadă foarte atractivă, ca o pastă, am dat câțiva bulgări, după cum ați putut vedea și în videoclip.
și drept dovadă că răspunsul a fost unul foarte rapid din partea peștilor, doar că peștii au fost mult mai mici, nu au fost pești de care peștii țintă, să zic așa. Salutare Cristi Pescar de Dunăre, salutare și ție. După 24 de ore, practic am modificat puțin strategia, văzând că toți pești mici sunt în apropierea malului, în distanța de 70 de metri, mi se pare că am pescuit. Am încercat să fac un pescuit pe intercepție, aceiași pești, atât pe pungi solubile, cât și pe plumb simplu. Deci pești am prins cam destui pe partidă, doar că peștii țintă au lipsit. Drept dovadă am recurs și eu la un pescuit plantat, am plantat o lansetă, astfel reușind să prind un crap mai mare. Un crap care a venit pe două boilesuri, unul de 20 de mm și unul de 16 mm, critice echilibrate. Bun, dar povestea partidei ați putut-o vedea în videoclipul pe care l-am postat pe canal. Bun, hai să revenim la întrebările voastre. Cât de evident era, doar faci bile, am avut eu un moment de... Aici nu înțeleg bine întrebarea. Cât de evident era, doar faci bile. Am avut eu un moment de gândire, cred că vrea să spună Geo Mircea. Le-am tot mai des. Da, pescuit cât mai mult la boilesuri și ce încerc prin fiecare partidă, Mircea, este să ajung cât pot de mult sau pe fiecare lac pe care mă duc să ajung la peștii mai mari ai lacului. Acum asta în funcție și de lacul pe care merg, pentru că nu toate lacurile au pești de 20 de kilograme sau pești mai mari. Ce este trecut de 10 kg este eu zic, un pește frumos, un pește după care care poate să fie o provocare, să zic așa. Bun. Boilele de cârlig sunt mai scumpe, deși crapul nu le mănâncă teoretic. Da, aici ai punctat foarte bine, Claudiu. Crapul detectează toate ingredientele din boiles înainte de a mânca. Teoretic, când mănâncă un boiles de cârlig, a fost prins. Știi cum este cu boilesurile astea de cârlig sau boilesurile pe care le găsim de vânzare la borcane? Sunt oarecum, uneori sunt bune, mai ales la început de partidă, dar aici, da, ce să zic, da și nu. La început de partidă mai folosesc și eu boilesuri de cârlig diferite. De exemplu, la penultima partidă mi-a dat un randament mai bun la începutul partidei bile activate, adică bile dipuite, adică bile normale, practic, peste care am pus hidrolizat de ficat. La început de partidă mi-a dat un răspuns mai bun, mai rapid din partea peștilor, doar că tot peștii nu au fost unii destul de mari. Peștii normali, 5, 7, 8 kg. Peștii mai mari ai partidei au venit tot la boilesurile cu care am nădit. Deci, ce să zic, vă recomand să aveți o cutie, două de boilesuri la voi, de cârlig, și aici, în general, o cutie este suficient să ai cu boilesuri dipuite și o cutie cu boilesuri critic echilibrate sau waftere, pentru că uneori și astea mi-au dat rezultate mult mai bune, adică o bilă mai ușoară o ia peștele puțin mai repede. În rest, nu știu, 90-80% să zic din partidele pe care le fac,
la mine, la Cârlic, predomină boiler-uri cu care nădesc. Nu folosesc un alt tip de boiler-uri. Astea sunt singurele boiler-uri pe care le folosesc. Referitor la pop-up-uri, am mai spus-o și pe alte live-uri, nu folosesc pop-up-uri, nu sunt fan pop-up-uri. Și asta pentru că pop-up-uri de obicei îți aduce pește mai mic și probabil eu tind să ajung spre peștii mai mari. Chiar vreau să fac, sau mă gândesc să fac, acum nu știu, mai rămâne de văzut, nu știu dacă o să chiar să-mi folosească ceva pop-up-uri sau critice echilibrate, dar oarecum duse spre pop-up-uri mult mai ușoare decât o critică echilibrată, care să fie pe culoarea boilerului, adică cu granule de plută să fie pe culoarea boilerului. Da, mă gândesc că poate să fie uneori favorabile, dar asta mai rămâne să mai văd. În rest, tot felul de bile de cârlic cu tot felul de, nici nu mai știu, multe chestii, nici nu trece prin cap acum. Da. Sunt multe pentru pescar, la fel pe cum consider că este și aroma. Geo Mircea, da, am văzut cât de rău era crapul ăla de 7-8 pe 7-8 grade ape, da, probabil așa răi sunt și cei de Dunăre. Îmi cer scuze, sunt multe bălți, chiar și Ebro, un crap de 1 kg după 3 minute de drill vine într-o dungă la mincioc. Da, crapii sunt foarte luptători, chiar și crapul ăla mai mare pe care l-am prins, trecut de 10 kg, deși l-am adus de la o distanță foarte mare, 200 și vreo 20 de metri, mi se pare că am plantat, în apropierea malului, adică când am simțit malul, lupta cu el a fost una destul de serioasă, și-a luat destul de mult fil de pe molinetă, ținând cont și de temperatura apei, lucru care mi-a fost confirmat și de Marius, colegul meu de pescuit. El a mai făcut partide de pescuit acolo în vară și mi-a spus că lupta peștilor este una deosebită, adică cum luptă peștii de acolo, drill-ul cu un pește de acolo este ceva wow, să zic așa. Ciprian Gheri, salutare și ție. Ce putem face să nu băgăm conservant și boilersurile să reziste mai mult? O întrebare venită de la Marian Sârbu. Da, am pronunțat bine numele. Ei bine, Marian, pentru asta tocmai ce am pregătit un videoclip, adică am pregătit. L-am filmat, încă nu este gata, săptămâna asta o să lucrez la el, iar tema, să zic așa, este cum pot să-ți păstrezi boilersurile, adică conservarea boilersurilor nefolosind conservanți. Sunt mai multe modalități, să zic așa, prin care poți să faci asta. Hai să vă spun rapid câteva dintre ele. O modalitate foarte cunoscută este de a le congela. O altă modalitate este de a le adăuga sare peste ele. O altă modalitate este de a le vida. O altă modalitate este de a le păstra într-un loc ferit de umezeală. O altă modalitate este de a le deshidrata. O altă modalitate este de a le hidrata. Deci modalități sunt mai multe, dar pe tema asta, după cum am zis, o să vină un nou videoclip, cel mai probabil sâmbătă viitoare. O să fie urcat sus, adică făcut public, iar duminica viitoare o să fie un live special în care o să discutăm problema asta, adică conservarea boilersurilor. Da. Un crab de aproximativ 10 kg am vrut să scriu mai sus, care vine cu burta în sus. Un crab de 10 kg. Da. Claudiu revine, mă refeream la boilersurile de cârlic comerciale, care se zice că au doze duble de atractanți, nu cele dipuite sau activate de noi. Da, Claudiu, ce să zic? Cred că de-a lungul timpului cu toți am avut în trusă
borcane întregi cu astfel de boilers-uri. Sincer să vă spun, eu am renunțat de foarte, foarte mult timp la aceste borcane. În momentul de față, ce am în geantă sunt, nu știu, 2-3 borcane cu boilers-uri, bine, boilers-uri făcute proprii, între care găsiți între care se regăsesc boilers-uri dipuite, boilers-uri cu granule de plută critic echilibrate, solubile critic echilibrate, mi se pare că mai am câteva, dar nu prea am folosit așa mult din ele, pentru că foarte puțin pescuit la solubile. Un borcan cu pastă, borcanul cu porumb din plastic, și aici folosesc doar porumb de la Enterprise și stau să mă gândesc, nu știu dacă mai am și altceva prin geantă. Mă refer la moment pentru cârlig. Consider că, după cum am zis, 80%, 90% sunt borcane făcute pentru pescari mai mult decât pentru pești. Da, poate să-ți aducă o trăsătură, două, un astfel de boilers, doar că cam asta e. Dar îmi cer scuze dacă ați auzit ceva gălăgie, este de la vecini, se mai aude. Sunt mai mult pentru pescari decât pentru pești, după cum am spus. Nu le consider foarte favorizate de a prinde pești. Acum, dacă, ce să zic, dacă pescarul vrea să le folosească, e alegerea lui până la urmă. Da. Claudiu, de-aia dreptate, dar în același timp spun că în bilele de nădit au băgat rețeta perfectă. Oare cum se contrazic? Da, știi cum e diferența între bile de cârlig și bilă de nădit? Eu nu văd nicio diferență între o bilă de cârlig și o bilă de nădit. Consider că odată cu trecerea timpului, crapul o să-ți ia ție bila adică dacă folosești la cârlig bila cu care nădești, o să-ți ia ție mult mai repede o bilă, aceeași bilă, decât dacă i-ai pune tu o bilă de cârlig care are în componență mult mai multă aromă, ce înseamnă mult mai multe chimicale, decât bila cu care ai nădit tu cu o cantitate mult mai mică de aromă, dacă e să vorbim de aromă. Mai mult consider că un lucru care îți poate aduce mult mai repede o trăsătură este mai bine îi adaugi bile o cantitate mult mai mare de lichide nutritive, lichide hidrolizate, decât un supradozaj de aromă, care îți modifică ție acolo pH-ul și cam aia e, mai mult altceva nimic. Da. Pasta pentru boilers o faci cu lapte de porumb în loc de ou. Da, pentru pasta de boilers, adică din compoziția boilersului, practic coca rezultată, de multe ori când termin de rulat mai rămâne în mașina de măcinat carnea, mai rămâne cocă, iar practic acea cocă, peste ea mai adaug puțin sirop de glucoză, amestec foarte bine și practic aia este pasta pe care o folosesc. Deci nu este nimic complicat. Bun, vă mai aștept în continuare cu întrebări. Aș fi recunoscător cu distribuire, să ne adunăm în număr și mai mare, să fim și mai mulți prezenți pe live. Ce pot să vă mai zic?
o modalități de a-ți face pastă poți, de exemplu, și doar cu mixul, dacă chiar nu rulezi boilers-uri și ai, ai nevoie de pastă sau de pastă de o cantitate mai mare, practic ți-ai creat mixul de boilers, adaugi partea lichidă, vii cu o parte de sirop de glucoză, peste el îl omogenizezi până ajungi la consistența dorită de tine și practic aia este coca, nu ai nimic, nu ai, cum să zic, nu sunt modalități foarte grele să-ți faci coca sau pastă. Iar și pe baltă poți să faci chestia asta din boilers-uri, de exemplu boilers-uri tari, cu o crașa, zdrobești boilers-urile, le faci ca o fărină, să zic, le zdrobești destul de bine, poți adăuga la început puțină apă peste ele, după care puțin sirop de glucoză. Siropul de glucoză ce rol are? Are rol de a-ți păstra pasta pentru o perioadă mult mai lungă de timp și asta datorită compoziției de zahăr zahărului pe care îl are în compoziție. Da, ziceam că poți să spargi boilers-urile, să le zdrobești, astfel după care umectezi compoziția rezultată. Dacă vrei să păstrezi mai mult timp, adaugi sirop de glucoză, dacă nu poți și doar cu apă. Când ai ajuns la consistența dorită de tine, practic ai coca ta, pasta ta este gata. De unde îți comanzi ingredientele pentru boilers? O întrebare venită de la Eric Nemes. Ei bine, ingredientele le comand de aici din Germania, o parte vin și din România. Din România ceea ce vine este belaceanul pe care îl comand de la Buy Shop. Este singurul ingredient pe care îl cumpăr din România, pentru că transportul ar fi foarte mult din România până în Germania pentru a aduce ingredientele de acolo. Restul le comand de aici din Germania ca mici sau cele mai multe ingrediente din aici din Germania le comand de pe carptime.de. Mai sunt și alte site-uri cum ar fi boiliscot.de, commonbites.de. Dacă vreți și alte site-uri din România de unde puteți să cumpărați ingrediente, ar mai fi Dr. Fishing, Sipcarp, ce mai e alte, nu știu, sunt mai multe, dar oricum, din ce am văzut eu, aici în Germania sunt mult mai multe site-uri sau locuri de unde poți să-ți cumperi ingredientele decât din România. Care e dozajul maxim de făină de pește care le-ai băgat în mix să aibă și randament bun? O întrebare venită de la partea lui Florin. Florine, ceea ce pot să zic este că eu sunt fan mare făină de pește. Aș face boilers, sincer să spun, numai cu făină de pește, doar că este imposibil să legi un asemenea boilers. O cantitate mare de făină de pește, să zic așa, un 50% făină de pește. Am băgat și chiar am avut randament. Deci nu mă feresc când vine vorba să folosesc făină de pește, nu mă feresc de așa ceva, o folosesc cu cea mai mare încredere. Făina de pește îmi oferă, mie unul personal, îmi oferă cea mai mare încredere într-un boilers. Și aici, când spun făină de pește, mă refer la tot ceea ce ține, nu numai din pește, să zic așa, sau extract numai din pește, chiar și din, nu știu, crustacee sau produse animale, deci tot ceea ce conține, tot ceea ce vine din
din această categorie, să zic așa, mi oferă mie încredere cea mai mare. Ce am folosit cel mai puțin este făina de carne, din aia nu am folosit, pentru că totuși cred că este destul de tare, destul de puternică într-un boilers și cred că ți-ar aduce somnul mult mai mult. Deși ar merge încercată într-un boilers pentru pești mari, ar merge încercată, doar totuși zic că este destul de grea. Bun, uite, încet ne adunăm tot mai mult. Deci, Florine, un dozaj de 50, dacă poți mai mult să înglobezi în boilers, fă-o. Eu zic că nu ai nimic de pierdut. Acum fiecare după cum crede. Da, ziceam că ne-am adunat, uite, din ce în ce tot mai mulți. Este un nou prilej de a vă mulțumi încă o dată tuturor pentru faptul că sunteți alături de acest canal, pentru că, uite, împreună cu voi ne-am dezvoltat din ce în ce tot mai mult, de la, hai să zic așa, mici live-uri făcute pe balcon. Am improvizat așa un mic studio, să zic, un mic studio făcut așa de mine, improvizat, doar că cu timpul o să improvizez tot mai mult, pentru că am mai multe idei despre cum să improvizez acest mic studio al meu. După cum ați văzut, ziceam și la începutul live-ului, am reușit cu ajutorul vostru, pentru asta vă mulțumesc încă o dată, să devin parteneri YouTube. Ce înseamnă acest lucru? Începând de acum, toți cei care doriți puteți să deveniți membri ai canalului. Pe pagina canalului găsiți mai multe sau găsiți tipurile de abonamente pe care le-am făcut, precum și beneficiile lor. Totodată puteți să susțineți acest canal prin donații, super mulțumiri la fiecare videoclip, donații nu numai donații, și din abonamente. Tot ceea ce se strânge de la voi, de la fani, o să fie folosit pentru crearea de noi videoclipuri, venind cu mult mai multe informații pentru voi. Pentru că, sincer să vă spun, multe idei și despre videoclipuri mai am, doar că vi le-aș spune să vă dau un exemplu, diferite teste pe care poți să le faci la partide de pescuit cu anumite ingrediente, fără anumite ingrediente. Sunt multe. Gustul, să facem teste asupra gustului unui boiler, să vedem dacă are efect asupra crapului sau nu are efect. Deci sunt foarte multe idei pe care mi le propun în viitor să le fac. Da. Așa, Florin. Geo Mircea. Sau flotabilitatea și culare pot atrage pentru bila de cârlig. Raportat de flotabilitate și culare, Mircea, ce pot să zic? Flotabilitatea te poate ajuta în anumite condiții, când crapul este mai apatic, să zic așa, sau când pe perioada cu apă rece, adică o bilă mai ușoară o poate absorbi mult mai repede, adică el nu are nevoie să facă o absorție puternică pentru a-ți lua bila. Practic, aici puteți să vă dați ca exemplu ceea ce se întâmplă când folosești un numomitor sau când folosești o pungă solubilă. Tu ai grămada de nadă, iar lângă ai un cârlig critic echilibrat cu o momeală flotantă sau critic echilibrată. Ce se întâmplă? Crapul, cu siguranță, el nu este atras de bila ta de la cârlig. Ca să vă dau și un exemplu din experiența mea, să zic, de până acum, tot timpul nu am fost adeptul pop-up-urilor, eu am fost adeptul porumbului de plastic. Ceea ce am folosit la cârlig a fost un simplu porumb de plastic pus pe
așa, în lungimea lui. Practic ceea ce a atras, ceea ce vreau să zic este că porumbul ăla din plastic nu a avut aromă, culoare galbenă, normală, pe care am folosit-o în 90% din cazuri. Deci am mai folosit și pop-up-uri, am mai încercat, dar cele mai multe rezultate așa astfel le-am avut. Ceea ce cred că sau cum să vă spun, deci prin acest fapt cred că crapul nu este atras de momeala ta de la cârlig, el este atras de grămada de micropeleți sau ce folosești la punga ta solubilă sau implicit la momitor. Momeala de la cârlig este, poți să pui și nu știu, o bucată de șlap, să vezi că poți să prinzi șlap și cu așa ceva. Deci momeala de la cârlig este foarte, foarte puțin semnificativă, 1% dacă îi dau șansă. Ba mai mult legat de culoare și aromă, cât de mult poate influența aroma aia unui pop-up să atragă crapul raportat la grămada de pe momitor. Deci nu știu, în convingerea mea nu cred că momeala de la cârlig, atâta timp cât folosești un momitor sau chiar și un bag, are o influență foarte, foarte mare dacă crapul este dispus să o ia sau nu. Cel mai important este locul unde este plasată, precum și prezentarea în apă. Sunt cele mai importante criterii când vine vorba de așa ceva. Bun. Gumball, salutare! Bună seara, bună seara! Am de câțiva ani o găleată de bile de la Dynamite Bait. Sunt cam tare. Ce să fac cu ele? Să le fac pastă? Dacă forțez, cred că pot să le sparg în mână. Poți să le folosești chiar și așa, depinde la ce vrei să le folosești. Folosite astfel te pot ajuta mai ales pe timp de vară, dacă vizezi exemplare mari de crap și mai ales dacă în baltă este destul de mult pește mic. Poți să le faci și pastă, bineînțeles, să le sfărâmi, să le faci pastă sau ceea ce poți să mai faci, dacă vrei să mergi la un pescuit normal, să zic așa, în care să prinzi pești, să ai activitate, de ce nu un pescuit de primăvară sau un pescuit acum de toamnă târzie, este să adaugi peste ele lichide hidrolizate. În momentul de față ele sunt foarte uscate, deshidratate. Adăugând lichide hidrolizate peste ele se vor rehidrata și vor deveni precum bomboanele pentru copii, astfel de atractive vor deveni pentru pești. Eu țin să cred că astfel de boilers-uri, adică lăsate prima dată la uscat, deshidratate foarte, foarte bine, astfel le poți păstra o perioadă foarte îndelungată de timp, cu ani, după care, înainte să le folosești, să le rehidratezi, să adaugi peste ele lichide hidrolizate, o să devină precum caramelele, o să fie... Eu cred că astfel de bile sunt mult, mult mai atractive și decât solubilele, să zic așa. Sunt, cum ziceam, precum bombonelele pentru copii. Bun. Vă aștept în continuare cu întrebări care tot se adună. Am văzut explicații că crapul încearcă să-l guste din curiozitate. De aia stă lipit de cârlig să înțelege instant și atunci e important culoarea și aroma. Claudiu, ce pot să zic despre chestia asta este faptul că în lumea subacvatică, să zic așa, există
un, sau în lumea supracvatică a crapului există o modalitate prin care crapul își poate detecta hrana lui sau momeala noastră de la cârlig, gustând-o fără să o atingă și dându-și seama de valoarea ei înainte să o înghită, numită chemorecepție. Crapul, după cum știți, probabil unii dintre voi, are diferiți stimuli, diferiți receptori pe buze, chiar și pe lateral, prin care, chiar și în interiorul gurii, prin care el poate face ceea ce vă spuneam mai devreme, adică de a gusta o momeală. Ei bine, ce se întâmplă? Momeala noastră, pop-up, boilers și așa mai departe, sau o larvă de libelulă, pentru că gândiți-vă cum detectează crapul o larvă de libelulă în nămol. Ce putere de atracție are o astfel de larvă de libelulă? Ei bine, aceste lucruri, pop-up, momeala noastră, boilersurile, larve de libelulă, raci, porumb și așa mai departe, fiecare au elemente solubile în ele, prin care sunt eliminate în apă. Practic, crapul absorbe apa, substanțele chimice din apă ajung la receptorii pe care el îl are, receptorii trimit informații la creier pe care îi spun crapului că acolo este hrană, că acolo este pericol, că acolo este adăpost și așa mai departe. Ei bine, astfel crapul reușește să supraviețuiască în apă, prin chemorecepție. M-am gândit și la un astfel de videoclip, probabil că o să urmeze, de a vă explica mult mai mult ce se întâmplă de fapt acolo sub apă. E bine, ce se întâmplă practic cu pop-up-ul ăsta al nostru, dacă, cum spunea și Claudiu, dacă crapul stă, se gândește să-l înghită sau nu, practic el primește informație din apă. Este pop-up-ul, crapul este deasupra, pop-up-ul elimină arome, de obicei 90% pe piață, cam asta găsiți în pop-up-uri, o supradoză de arome. Ele elimină aromă, crapul inhalează apa cu substanțele solubile, respectiv aroma, informația ajunge la creier și crapul, cum să vă zic, gândește, este momeală pentru mine, nu este, adică este o mâncare pentru mine, nu este o mâncare pentru mine și așa mai departe. Deci sunt lucruri pe care, nu știu, probabil mult mai puțin cunoscute. Eu chestiile astea le-am citit, care, vă spun sincer, mi-au schimbat foarte mult gândirea despre crap și comportamentul lui, despre modul de a percepe, modul de a crea o momeală pentru pești, pentru crap în special. Este chiar o lume fantastică, să zic așa, adică acest mod de a percepe, acest modul ăsta cum percepe crapul, cum detectează crapul o hrană. Și pop-up-ul în sine elimină o aromă. Ce înseamnă o aromă? O substanță chimică. Ei bine, în mediul lui natural, gândiți-vă cât de des găsește el această substanță chimică raportat la ceea ce elimină sau substanțele pe care le elimină o larvă de libelulă, un răcușor sau tot felul de insecte pe care el le mănâncă și așa mai departe. Ceea ce stă la baza perceperii de momeală
adică de hrană lui naturală, sunt aminoacizii. Pentru că fiecare substanță elimină astfel de aminoacizi. Și aminoacizii sunt, cum să vă zic, elementele cele mai importante când vine vorba despre atracție la crab. Dar o să stau să mă gândesc mult mai mult la un astfel de videoclip, eventual venind după cu un nou live, povestind mult mai multe și mult mai detaliat. Bun. Hai să revenim la întrebări. O rugăminte din partea voastră este de a aprecia live-ul pentru a fi urcat mult mai mult de către platformă. Totodată mi-ar fi și mie de ajutor. Claudiu, poți să-mi spui unde ai văzut asta? Poate fi o explicație, dar sunt crabi pe baltă, asta știu sigur, care au fost prinși doar la zig-rig, deci mănâncă doar între ape, aici exclude momitorul. Da, Mircea, acești crabi, până la urmă, cel mai important și pentru un crab, cât și pentru noi, nu este neapărat hrana. Fiecare, atât noi cât și crapii, avem nevoie de hrană, pentru că fără hrană nu putem supraviețui. Pentru că din ea ne luăm nutrienții de care corpul are nevoie. Doar că un lucru mult mai important este confortul termic al nostru. Gândește-te că apa are, sau lacurile au o anumită adâncime și de cele mai multe ori lacurile unde crabii se prind la zig-rig sunt balastiere, adică lacuri care au o adâncime destul de mari, iar acolo găsim diferențe foarte mari ale temperaturii apei. Dacă apa la suprafață poate să aibă 22 de grade, putem întâlni apă jos pe substrat la, o adâncime de 3-4 metri, care să aibă o temperatură de 15 grade. E bine, hai să gândim logic, unde se simte crabul cel mai bine, chiar dacă el este în căutare de hrană. Nu o să vedem căutând hrană pe fundul apei, la o temperatură a apei de 15 grade, cu siguranță el o să fie poziționat în stratul superior. Tocmai din acest motiv, tu pescând la momitorul tău stă foarte bine pe fund, pe substrat, așteptând trăsătura, doar că nu are de unde să vină trăsătura, pentru că crapul nostru nu circulă pe substrat în căutarea hranei. Da, deci confortul termic este foarte, foarte important și el. Da. E vorba de crapi cu chip, de 60 de crapi cu chip care au fost prinși doar la zig-rig. Da, după cum spuneam, confortul termic este foarte, foarte important. Adrian Dobrică, te salut și eu pe tine. Salut, ce ingrediente întăresc bila astfel încât să reziste cât mai mult pe cârlig? Ingrediente care întăresc bila, în primul rând poți să reduci ingredientele solubile. Ingredientele solubile pot să facă bila ta, dacă sunt într-o cantitate foarte mare în boilers, pot să facă din bila ta una semisolubilă, chiar dacă tu ai adăugat ingrediente care îți întăresc bila. Apoi, dacă vrei să întărești bila și mai mult, poți să crești în prima instanță cantitatea de pudră de ou, sau dacă folosești ou, să vii cu o pudră de ou care îți întărește bila și mai mult. În același timp este și albumina de ou care îți întărește bila
La fel este și plasma de sânge sau făina de sânge. Aici vă recomand cel mai mult plasma de sânge pentru că nu acționează asupra bilei nici prin culoare, nici prin gust. Da, cam astea ar fi, cam astea le cam folosesc și eu, sunt cele mai găsite, probabil să mai fie și altele. În momentul de față nu-mi trece prin cap. Deci plasma de sânge, făina de sânge dacă chiar vrei, albumina de ou și pudra de ou. Cam astea ar fi, Claudiu. Da. Ce-ai ieșit un porumel din gură? La Zigrig vrea să ia ce ai pus la cârlig, că nu e nadă pe lângă. Da, bă, el căutând, știi cum e cum Zigrigul, poți să prinzi și pești la Zigrig, doar că trebuie să ai nevoie și de o nădire destul de constantă la Zigrig, o nădire cu particule care îți urcă și îți coboară în masa apei, care îți creează mult mai mult nor, iar acolo se află și cârligul tău. Aceste particule, emit sau transmit semnală de hrană către pești, și iar crapul fiind atras de această zonă, el ajungând în această zonă, având momeala ta la cârlig, poate să o compare cu, cum să zic, o momeală, o hrană naturală, diferiți viermi sau mai știu eu ce, vietăți care trăiesc prin apă, și astfel intervine și trăsătura ta sau reușești tu să prinzi peștele. Bun. Explicația cu pop-up o știu de la un italian care tot așa face live-uri și are un site cu secțiune pentru abonați. Da, Claudiu, știu și eu de el, face lucruri chiar foarte bune. Crezi că afectează cu ceva în eficiență sau mecanica nadei pentru feeder dacă după ce o să macini peleții fishmeal vei adăuga făină de pește LT predigerată VPC hidrolizat din carne? O întrebare venită de la partea lui Adrian Dobică. Crezi că afectează cu ceva în eficiență sau mecanica nadei pentru feeder dacă după ce o să macini peleții fishmeal vei adăuga făina de pește LT predigerată VPC hidrolizat din carne? Ce pot să zic, Adrian? Nu ți afectează nicicum. Deci aici practic tu încerci să îmbunătățești mixul pe lângă, din ce văd eu, pe lângă acei peleți de fishmeal, vei să adaugi și făină de pește LT, făină de pește predigerată, care are o solubilitate destul de mare în apă, VPC 60, la fel atracție, hidrolizat din carne. Hai să zic că VPC-ul și hidrolizata pot, dacă le folosești în cantități mai mari, pot să-ți facă coca sau pot să-ți facă nada ta pentru un metod feeder mult mai lipicioasă, ele fiind solubile, dar dacă respecti dozajele, pentru asta poți să te uiți la videoclipuri cum să faci un mix de boile sau unul pentru metod feeder. Dacă respecti aceste dozaje, nu o să ai problemă în mecanică, să zic așa, în mecanica nadei. De altfel, cred că și mecanica nadei, precum este și la momitor, mecanica nadei de la Method Feeder, poți să o ajustezi în funcție și de modul cum o umectezi. Dacă vrei să se desfacă mai repede, o umectezi mai puțin. Dacă nu, adaugi mai multă apă, o umectată mai puternic. Deci poți să ajungi la o mecanică sau aceeași mecanică folosind aceste ingrediente spuse de tine. Nu știu dacă au zburat porumbeii, dar și la Zigrig este nadă pe lângă momială obligatoriu. Da, după cum spuneam aici, absolut, ai nevoie și de nadă tot timpul. Ok.
La o cantitate de 10 kg de pelete aș vrea să adaug 1 kg din fiecare ingrediente enumerate în comentariul de mai sus. Deci la o cantitate de 10 kg de pelete aș vrea să adaug cam 1 kg din fiecare ingredient enumerat mai sus. Da, acum nu știu cum o să fie exact. Deci tu la 10 kg de peleți o să adaugi 1 kg de făină de pește LT94, 1 de predigerată și hidrolizat din carne. Da, eu zic că nu o să ai probleme cu mecanica nadei. Pentru că dacă făina de pește are tendința sau făina de pește nu te ajută să legi o compoziție, VPC-ul, pot să zic că și predigerata, datorită solubilității ei, numai că este foarte, foarte puțin nesemnificativ, VPC-ul în schimb te ajută la legat. Probabil o să ai nevoie de o cantitate mult mai mare de lichide, probabil apă, ca să ajustezi compoziția. Deci eu zic că poți să ai după cum am spus și mai devreme, poți să ai aceeași mecanică. Chiar dacă folosești aceste ingrediente. Mă refer la Zic-Ric, vreau exact momeala ta, nu nada. Da, Claudiu, doar că, după cum am mai zis, ca o părere personală, pescuitul la Zic-Ric implică o nădire destul de prezentă, de activă, destul de repetată și astfel el nu este atras de momeala ta de la clic care este în masa apei, el este atras de particulele care urcă, coboară în masa de apă și printre aceste particule, printre aceste semnale chimice de hrană care sunt în apă, el ajunge să ia și momeala ta. Țin să cred că crezând că este o hrană naturală sau nu știu, ceva de genul. Adrian Dobrică, crezi că o concentrație prea mare de proteină animală, vegetală ar afecta nada din punct de vedere al eficienței, atractivității? Nu, absolut deloc. Doar că aici depinde și de concentrație. Adrian, o proteină animală, o proteină de pește, o proteină lactică, da, depinde și de anotimp, de modul când vrei când pescuiești. Da, contează probabil și foarte mult. Deși eu sunt fan făină de pește și am avut rezultate cu făină de pește, adică proteină animală, în orice anotimp, atât pe perioada rece, cât și pe căldură, pe caniculă, deci o concentrație de proteină, eu zic că tot timpul este o concentrație mult mai mare de proteină în boiles, este mult mai benefică. Și ca sfat, ce aș recomanda să adaugi atât animală, cât și proteine lactice, cât și vegetale. Deci o combinație astfel încât crapul să găsească în nada ta nutrienții de care are el nevoie. Astfel, cum să zic, făcând o combinație de proteine, vegetale, animale, carne și așa mai departe, oferi crapului o nadă mult mai complexă, mult mai nutritivă, mult mai bună, să zic așa. De altfel, pe chestia asta, crapul, dacă tot am venit în discuție, crapul are memorie, să zic așa,
El reușește să facă diferența între o nadă nutritivă, o nadă mai proteică, o nadă care îi aduce lui sau corpului lui mult mai mulți nutrienți de care el are nevoie decât una foarte săracă în astfel de nutrienți. Și ceea ce vreau să vă zic că el poate să ajungă din nou să o consume, adică acea nadă de care el are nevoie. Sau acea nadă mai proteică. Dan Vultur, bună seara, te salut. Va fi o nadă destul de grea, ar trebui echilibrată un pic, ca și mecanică o poți ajusta prin diverse metode. Dar nu știu la ce nadă te referi, dacă vrei să detaliezi. Adrian Dobrică, sper să nu fiu off topic. Nu, bineînțeles că nu. După cum ziceam, în seara asta suntem liberi la discuție, discutăm despre orice. Săptămâna viitoare o să fie, de fapt am filmat, să zic așa, pentru un nou videoclip. Tema o să fie, sau tema videoclipului este conservarea boilesurilor, modalitățile prin care poți să-ți păstrezi boilesurile pe perioadă mult mai lungi. Și probabil și tema live-ului de săptămâna viitoare o să fie aceeași, deci în seara asta liber la discuții, întrebări și răspunsuri. Indiferent de subiect, chiar și, nu știu, lansete, echipament, tot ce doriți voi. Deci Adrian Dobrică nu ești off topic. Ca idee îmi doresc să fie o nadă pentru sezonul cald, nu pentru sezonul rece, când crapul este mai apatic. Sincer să spun, Adrian, eu nu văd nicio diferență între o nadă pentru sezonul rece și o nadă pentru sezonul cald. Folosesc belaceanul atât în sezonul cald cât și în sezonul rece. Cum am mai spus-o, o nadă bine echilibrată, care are în compoziția ei atât proteine din carne, pește, proteine din lapte, proteine vegetale. O poți folosi în tot sezonul fără probleme. Claudiu, ce particule au proprietatea de a urca și a coborî în masa apei? Aici particule de a coborî, uite, dar nu prea este de folosit șotul de floarea soarelui, puteți să-l folosiți germeni, diferiți germeni sau, cum le mai zice, ce se găsesc în magazine, în alimentare, uite, fulgi, diferiți fulgi de cereale și așa mai departe. Deci sunt mai multe sau dacă chiar vrei, doar că aici mai puțin ele au mai mult tendința să se ridica spre suprafață, poți să folosești chiar și granule de plută. O altă chestie cu care poți jongla creând particule în masa de apă este tărâțele. Chiar și ele le poți adăuga într-o nadă de zig-rig. De altfel, pe vremuri, se întâmpla cu foarte, foarte mulți ani în urmă, pescheam după Novac, să zic așa, și ceea ce foloseam erau tărâțe și lapte praf. Simplu și ușor, astfel am reușit să prind destul de mulți novaci, fitofagi. Deci ia la câlig pufarin, tărâțele se ridică în masa apei, laptele praf îți leagă compoziția și astfel ai și o atracție, un element solubil, creează un nor în apă, foarte eficient. Bun. Așa. În februarie temperatura apei e aceeași cu cea de acum, doar că atunci se hrănește și acum nu. Să fie influențat de durata zilei.
Florine, aici sunt mici, mari diferențe. Acum este apă rece, în februarie este apă rece. Doar că care este punctul principal? Acum el vine după o perioadă de vară de apă caldă în care el s-a hrănit. Sau temperatura apei a fost una în vară, o temperatură destul de ridicată, iar acum apa s-a răcit din ce în ce mai mult. În februarie, sfârșit de februarie, de exemplu, apa deja este mult mai rece, crapul are o perioadă destul de mare de hibernare și, cum să spun, activitatea lui este cu totul și cu totul diferită. Eu aș zice chiar dimpotrivă, invers, eu zice că acum s-a hrănit capul mult mai bine decât în februarie. Pentru că acum el, și mai ales crapii mari, sunt încă în căutare de hrană. Apa este rece, doar că, nu știu, probabil 9-10 grade are temperatura apei. E bine, în februarie putem găsi chiar la 5-6 grade. E o diferență foarte mare. Deci aș zice că crapul s-a hrănit mult mai bine acum decât în februarie. Ei bine, în februarie el este după o iarnă, hai să zicem, după o iarnă după o perioadă destul de lungă în care nu s-a mai hrănit sau s-a hrănit la o intensitate mult mai mică, doar că datorită faptului că apa încă este rece, consumul sau corpul lui nu-i permite ca el să facă un consum de energie foarte mare. Pentru că și asta datorită temperaturii apei. Pentru că pe o apă de 5-6 grade, eu știu, 7 grade, consumul lui de energie este mult mai mare decât pe o apă de 10 grade. Adică el consumă mult mai multă energie decât pe o temperatură mult mai mare. Da. Hai să mai continuăm cu întrebările, că s-au adunat un număr destul de mare. Da, nu mai știu unde a rămas. Vrea momeala mea, nu nada. Mai gândește-te, Claudiu, s-a dus toți stolul de porumbei acum. Da, aici e discuție între Mircea și Claudiu. O discuție pozitivă. Se discuta despre Feder pe legi. Dan Vultur, da, acum am înțeles, te refereai la modul prin care Adrian vrea să-și creeze propriul amestec de Method Feeder. Nada are rol de nadă și momeala de momeală, ca în orice stil de pescuit. Dacă tu știi ce vrea, ce gândește, peștele e super. Da, aici este foarte bine punctat, Mircea. Adică, într-o partidă de pescuit contează foarte mult să-ți dai seama despre ceea ce vrea peștele, ce preferă peștele, să-ți dai seama despre cum să abordezi partida, cum ar fi cel mai bine să abordezi partida și ca un mic sfat cam pentru toate partidele, ce vă recomand, mai ales când nu prea cunoașteți lacul. Uite, și acum la ultima partidă de pescuit am avut informație de la Marius, mi-a spus despre lac, am știut că sunt pești mai mici, am știut că pești mari poți să reușești să prinzi 1-2 într-o partidă de, eu știu, 2-3 zile de pescuit, doar că am vrut să iau pescuitul de la zero, adică am încercat pentru început, ținând cont și că apa a fost mai rece, am încercat să creez în prima instanță cât mai multă atracție, să văd răspunsul peștilor și după care să fac modificări ulterioare. Ei bine, în momentul de față, dacă ar fi să iau partida de la început,
și să am informațiile pe care le am acum, nu aș mai fi început astfel partida, bine, tot într-un pescuit lansat mă refer, aș fi nădit doar cu boilesuri și chiar și pe apa aia rece, ținând cont de densitatea peștilor mici, mai mult boilesuri, cum să vă zic, mai deshidratate, mai uscate, printre ele și câteva boilesuri activate, dar foarte, foarte puține, pentru ca atracția să nu fie una foarte, foarte mare, adică să nu mă atrag foarte, foarte mult pește mic pe zona nădită. În instanță am făcut o atracție foarte mare, am adunat foarte mult pește mic, peștele mare nu și-a mai găsit locul printre peștii mai mici și astfel timpul a fost unul destul de scurt și astfel eu zic că poate să fie avut un pește, doi mari pe acolo prin zonă, care văzând agitația s-au îndepărtat, dar nu știu ce să zic. Dar în momentul de față, asta vreau să vă zic că cu informația avută deja, cu informația pe care o am acum deja, nu aș fi început diferit partida. Am văzut un clip de la Corda în care primăvara la Zic mută un pop-up de colo-colo până a prins fără nădire. Da, acolo ce să zic, Claudiu, probabilității de a prinde la un pop-up simplu aruncat în apă la Zig Rig sunt chiar foarte mici, probabil chiar și din motivul ăsta l-au plimbat de colo-colo pentru a localiza peștile mult mai bine, pentru a-i pune pop-up-ul ăla sub nas peștelui pentru a putea să-l prindă. Așa. Dacă faci un mix de belacean, mai folosești și mix de squid? Întreabă Marian Sârbu. Păi în momentul de față eu am două mixuri pe care le fac. Un mix bazat pe belacean și un mix bazat pe squid. Rolul fiecărui mix este cu totul și cu totul diferit. Dacă belaceanul sau bila belacean o folosesc mai mult în a reuși de a aduce pești mai mari sau pentru partide ceva mai lungi, ei bine, scopul mixului de squid este de a îmi aduce un răspuns cât mai rapid din partea peștelui, de a veni și asta pentru partide scurte, de gen 12, eu știu, 24 de ore sau 48 de ore, hai să zic așa. Pentru că belaceanul, peștele la început răspunde mai puțin, adică ai un răspuns, în primele 12 ore, să zic așa, ai un răspuns din partea peștelui, doar că este un răspuns mult mai slab, să zic așa. El îți aduce... Ai trăsături, dar nu ai trăsături foarte, foarte multe. Depinde și cum începi partida. Dacă începi partida cu o cantitate foarte mare de solubile, poți să ai un răspuns mult mai rapid. Doar că după 12-24 de ore, peștele deja se mufează pe patul de nadă, cum se zice în lumea pescuitului, adică peștele a acceptat hrana ta, o consideră ca o hrană naturală, cred eu, să punem așa între ghilimele, și practic este oarecum dependent de bila ta. Deci după 12-24 de ore, tu după fiecare pește, și asta am observat practica cea mai bună, este suficient deci după fiecare pește prins, este suficient să-l întrețin cu o mână de boilesuri, nu trebuie să dau cantități foarte mari, nu trebuie să vin din spom, să zic așa, la anumite ore, dimineața, seara, pentru a face o nădire mult, mult mai mare. Puține boilesuri din cobră, după fiecare nădire, este suficient ca să îți provoace, să mă aducă o nouă trăsătură, să zic așa. În schimb,
Squid-ul l-am făcut, după cum am zis, pentru a mă aduce un răspuns cât mai rapid din partea peștelui și asta pentru partide scurte, pentru că acolo, dacă aș folosi belaceanul, bine, pescuind izolat, cu o bilă mai atractivă, o bilă dipuită la cârlic sau cu un săculeț solubil lângă sau o bilă într-o pungă solubilă, poți să reușești să prinzi pești, dar ca să ai un răspuns concret a boilesului în 12 ore este sau 24 de ore este destul de greu la belacean. În schimb, cu squid-ul ai un răspuns foarte rapid din partea peștilor în astfel de partide. Deci, în funcție de mix sau în funcție de ceea ce îți dorești de la bila ta, tu poți să-ți creezi un mix diferit. Tocmai din cauza asta am și eu folosesc două tipuri de boilesuri. Ok, Naiden Florin, cum identific după ce am cumpărat o nadă sau un boiles că e proteică sau nu? Trebuie să cred ce scrie pe etichetă sau pot face ceva să-mi dau seama? După scrisul de pe etichetă nu poți să dai seama, hai să zic, aproape de nimic. Ca să-ți dai seama exact, este foarte, foarte dificil. Poți să te uiți la componența ei, doar că și astfel e greu să-ți dai seama. Ceea ce poți să faci ca să-ți dai seama că cât de cât boilesul este unul cât de cât bun, adică cât de cât bun. Că o să fie acceptat de pești sau să nu-ți faci tu griji că nu o să fie acceptat de pești, este să-l guști. Astfel poți să-ți dai seama dacă gustul boilesului, de exemplu, dacă sunt folosite în boiles destul de multe, cum să zic, substanțe chimice, arome sau așa mai departe, gustul lui poate să fie unul destul de amar. E bine, dacă simți că este un astfel de gust destul de amar sau un gust, nici nu știu cum să zic, sau nu are un gust plăcut bila aia, atunci cu siguranță nici peștelui nu o să-i placă. Pentru că gustul eu îl consider un factor foarte, foarte important într-un boiles. Da, poți să-ți dai seama și de alte chestii mirosând boilesul, doar că, cum să zic, dacă nu prea ai lucrat cu ele, este destul de greu. Poți să dai seama la mirosul boilesului, dacă boilesul are cum să explic, îți aduce miros de aromă sau un miros de ingrediente. Poți să dai seama dacă conține o cantitate mai mare de făină de pește, totodată tot la fel gustându-l, și aici simți gustul făinii de pește, dar na, contează foarte mult experiență. Ia o făină de pește, pune-o pe gură, vezi ce gust are, ce gust îți lasă în gură. Gustă un boiles care nu are compoziție făină de pește sau un boiles, hai să zicem, ieftin. Vezi ce gust are acel boiles și astfel, experimentând poți să-ți dai seama despre anumite aspecte, doar că dacă nu ai ceva întipărit în minte, ce gust are o făină de pește, ce gust are, eu știu, o proină din lapte și așa mai departe, este destul de greu ca să dai seama doar văzând boilesul și, nu știu, pipăindu-l în mână, doar așa este destul de greu să dai seama despre calitatea lui. Ok, Iulian Carp, salutare, bună seara.
Uite, ne-am adunat în număr destul de frumos. Am scăzut la fel și de rapid. Este o fluctuație tot timpul. Așa, cum identific? Geometria, ți-am scris mai sus că personal best al meu e prins la ciod rig cu plumb, gripa și câteva băresuri lângă, fără metod, nor back. Da, absolut. Aici îți dau perfectă dreptate, Claudiu. Nu neapărat ciodridul. Probabil bilele alea, probabil montura sta mai mult în apă, o bilă mai spălăcită, mai ștearsă, mai lipsită de aromă, i-a oferit peștelui încredere mult mai mare. Felicitări și din partea lui Mircea. Vorbind noi doi, nu se mai înțeleg nimic, că ai spus și tu, mai vorbim, dar să lăsăm și pe alții. Totuși, mie îmi plac contrazicerile constructive. Da, sunt, cred că cele mai bune, să zic așa, Mircea, este modul prin care poate cineva să-ți dea cât mai multe lucruri din casă, să zic. Levent Abdullah, salutare, te salut și eu pe tine, respectele mele pentru tot ce faceți, un om de nota 10. Da, Levent, îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc mult pentru apreciere. Îți faci tu mixurile sau le cumperi? Vine o întrebare din partea lui Iulian. Ei bine, ceea ce cumpăr eu pentru crearea bărețului sunt doar ingredientele, mixurile le fac eu, atât mixurile cât și lichidele nutritive. Probabil că ai văzut, Iulian, pe canal, până în prezent am prezentat modul cum poți să-ți faci anumite lichide hidrolizate, nutritive, cum vreți să le spuneți, chiar și renumitul CSL. Prefer să-mi fac singur nada, momeala, îmi prezintă mult mai multe avantaje, consider eu. Deci, sunt fan homemade, cu alte cuvinte. Bun. Încă o dată vreau să vă reamintesc sau să vă mulțumesc în primul rând tuturor pentru faptul că, să zic, împreună am reușit să creștem acest canal, pentru că fără ajutorul vostru, practic, acest canal nu ar exista. Vă mulțumesc încă o dată, vă mulțumesc că sunteți alături de mine. După cum ați văzut în postarea de azi dimineață, în momentul de față sunt partener. Am devenit parteneri YouTube, ceea ce înseamnă că de acum cei care doriți să susțineți acest canal și mai mult, puteți să deveniți membri ai acestui canal. Am pregătit 3 tipuri de abonamente, fiecare cu beneficii diferite. Mai mult de atât, puteți să veniți cu super mulțumiri pe videoclipuri, cu donații, practic. Donații sau bani care cu siguranță vor fi folosiți în producerea de noi videoclipuri, noi subiecte foarte interesante, zic eu, pentru voi. Bun, hai să revenim la live-ul din seara asta. Uite, deja a trecut o oră jumate de când suntem, așa de zboară timpul ăsta. Să revenim la întrebările voastre. Pot spune câteva ingrediente pentru un mix complet. Marian Sârbu, câteva ingrediente pentru un mix complet. Păi hai să vedem. O făină de pește, în primul rând. Dacă vrei să creezi mixul tău dintr-o singură făină de pește, sau poți să-l creezi din mai multe tipuri de făină de pește, aici te duci cu un gust mult mai complex, mult mai unic pentru pește. Bun, deci
Făină de pește, aici cea mai bună făină de pește în momentul de față este LT94 sau cunoscută sub numele de LT94. Chiar în momentul de față se numește total diferit. Stați că vă spun 2 secunde că îmi scapă numele. Unde o găsesc cel mai repede? Hai să vedem de unde comand eu. Așa, suntem la Zutaten, Fischmele. Uite, îmi scapă numele. Norse Ziptic, Norse 70. Dar asta este o făină de pește foarte bună, pe care, de ce să mă ascund, și eu o folosesc. Bun, poți să folosești și alte tipuri de făină de pește, eu știu, făină de krill, făină de squid, făină de sardine și anșoa, sunt multe tipuri de făină de pește. Făinile de pește LT sunt procesate la rece, să zic așa, la temperaturi mult mai joase, astfel păstrându-se conținutul proteic mult mai bun, mult mai mare. Făina de pește LT94 are o concentrație de proteină de aproximativ 70%, dacă bine mă aduc aminte. Are și o proporție de 20-30% de solubilă. Da, cu alte cuvinte, este cam cea mai bună în momentul de față făină de pește. După care să venim raport calitate-preț, o proteină lactică cea mai bună este VPC-ul. Aici vă recomand VPC 80 pentru că are concentrația de proteină mult mai mare. Totodată o proteină solubilă din pește, făină de pește predigerată sau CPSP, este aceeași chestie, adică făină de pește predigerată să fie tratată enzimatic, care îți aduce o atracție mult mai mare în bilă. Totodată să nu nelipsitule proteine vegetale, aici mă refer gris soia, sunt destul de bune la preț, destul de ieftine, adică ieftine, se găsesc foarte ușor, convenabile. Dacă vreți, puteți să încercați și alte tipuri de făină, eu știu, dovleac, nu mai știu că pe aici, prin Germania, sunt o grămadă de tipuri de făină, de proteine vegetale și așa mai departe. Deci, atâta timp cât ai în compoziția mixului făină de pește, proteină din lapte, după cum am enumerat VPC-ul, proteină din soia, proteină din gris, vreau să zic proteină din porumb, doar că mai este grisul făcut și din grâu. Deci proteine vegetale, compoziția mixului tău sau mixul tău conține cam toți nutrienții de care crapul are nevoie. Deci ai o noadă complexă, să zic așa. Acum, de aici până a crea un mix mult mai prinzător, cu o cantitate de aici până a crea un mix mult mai prinzător, mai trebuie să mai parcurgi și câțiva alți pași, să zic așa. Pentru că tu trebuie să mai vii, sau ce văd eu, aș veni și cu un extract în mixul meu, un extract, eu știu, squid sau bella cian sau ficat, care să aducă un plus de gust, de ce nu, un plus de savoare boilesului, un plus de atracție, în ultimul rând. Și
Da, sunt mai multe altele ce pot să adaugi în mixul pentru a îmbunătăți și mai mult. Chiar un extract de drojdie, un potențiator de gust care intensifică gustul bilei. Deci sunt mult mai multe criterii după care să te poți în care poți crea un mix foarte echilibrat. Ok. Cristi Pescar de Dunăre și eu sunt fan homemade. Marius, cu mine ai vorbit pe Facebook de un mix pentru metod la Dunăre. Este și sub denumirea de Norse 70. Norse 70, da, e Norse 70. Da, exact. Da, Cristi, știu. Ce să zic, sper că am fost de ajutor și să-ți aducă rezultate cât mai bune. Bun, dragilor, vă mai aștept în continuare cu întrebări. Da. Marian Săbu, mulțumesc, cu mare drag. Da, ziceam că gustul, până la urmă, eu zic că este un factor foarte important într-un boiles. Ca să vă dau câteva exemple, sarea este un potențiator de gust foarte bun, nu vă feriți să folosiți sare, o puteți folosi fără probleme. Un alt potențiator de gust este folosit de foarte multă vreme, de foarte mult timp, este monoglutamatul de sodiu, doar că este un element sau un ingredient mai chimic, să zic așa. Este bun, poți să-l folosești, nu neg treaba asta, doar că, sincer să vă spun, eu văd un alt ingredient și anume extractul de drojdie, am mai spus-o și pe alte live-uri, îl văd mult mai bun decât monoglutamatul de sodiu. Acum fiecare cum crede. Cred că trebuie să începem din nou. Alege tu subiectul pe care îl stăpânești cel mai bine ca să te ridici la un nivel cât de cât. Da. Bun. Da, uite, avem un nou membru, Dracula Feather Fishing, care a devenit membru al canalului. Pe această cale îți mulțumesc foarte mult pentru încrederea acordată. Da. Nu uitați, după cum spuneam, săptămâna viitoare o să fie da, după cum citeam un comentariu aici, după cum spuneam, săptămâna viitoare o să fie o temă destul de interesantă, spun eu. Chiar acum că tot a venit sezonul rece, adică lipsa partidelor de pescuit, probabil mulți dintre voi, deci și eu, mai am pe stoc o cantitate de boilesuri, nu este una foarte mare, doar că boilesuri pe care nu trebuie să le aruncăm sau să ne facem griji de ele, pe care le putem păstra foarte bine, și anume conservarea boilesurilor. O să detaliem subiectul ăsta. De ce nu boilesuri cu sau fără conservanți? Pe tema asta o să urmeze chiar și un mic videoclip.
Bun, o nouă întrebare din partea lui Geo Mircea. Cum se numește aroma aia care seamănă cu boiaua? Am înțeles că este cretă sau nimeni nu a reușit să ajungă la gustul, nici măcar culoare. Aici te referi la Robin Red, Mircea. Da, e așa este. Robin Redul este produs de firma Hates. El a fost inițial, sau firma Hates este o firmă care produce ingrediente pentru păsările de companie, ingrediente, produse pentru păsările de companie. Alte ingrediente produse sau mai cunoscute produse de Hates sunt Nectar Blend, au și CLO. Mai este un ingredient cu destul de multe semințe în el, îmi scapă numele acum. Red Factor, iar da, sunt mai multe tipuri. Deci, după cum spuneam, ei asta produc în principiu sau asta a fost firma, pentru asta a fost făcută pentru a produce ingrediente pentru păsările de companie. Da, referitor la Robin Red, nu știe încă nimeni rețeta. Rețeta este, bineînțeles, secretă, știută doar de cei de la Hates. Dar ce se știe, un lucru foarte sigur, cert, este că Robin Redu are în compoziția lui 80-90% paprika. Hai să rămânem la 80% paprika. Restul ingredientelor ar fi clorofilă roșie, care îi dă culoare, cu roșul ăla foarte, foarte intens. Alții mai spun că ar fi zahăr, alții mai spun că ar fi diferite alte mici ingrediente, condimente, curcuma sau fiecare după cum crede el. Eu zic că până la urmă cel mai important din Robin Red este paprika, care, dacă stăm puțin și ne gândim, hai să o vedem în bucătărie sau în felul nostru de mâncare. Putem vedea sau putem observa că paprika dă gust în principiu mâncării. E bine, aceeași chestie se întâmplă și în boilesuri. O combinație de paprika cu făină de pește este o combinație foarte bună. Paprika vine oarecum și completează gustul făinii de pește, oferând nadei noastre un gust și mai bun. Un gust care, uite, de-a lungul anilor, de-a lungul timpului, a dovedit că este acceptat foarte repede de către pești. Este foarte prinzător. Deci eu asta cred că este cel mai important când vine vorba despre Robin Red, paprika. De altfel, consider că prețul Robin Redului este unul, raportat la valoarea lui, este unul destul de mare, în detrimentul papricăi raportat la prețul ei. Deci poți obține doar folosind paprika aceleași rezultate precum și dacă ai folosi Robin Redul. Da, nu vi-l recomand să-l folosiți pe apă rece, datorită conținutului destul de ridicat de grăsimi, să zic așa. Este mai indicat pe o apă mai caldă. Ok. Geo, se găsește aromă de paprika sau dacă vrei gust iute se folosește sos sriracha. Da, poți să folosești destul de multe, doar că Claudiu Crapul nu detectează
capsaicina sau substanța iute care se regăsește în chili, să zic așa. Ce alte hidrolizate mai putem face? O întrebare venită de la Marian Sârbu. Hidrolizate poți să faci ce vrei. Un exemplu este hidrolizatul din squid, pe care eu îl folosesc în rețeta de squid și condimente. Am preferat un hidrolizat din squid pentru că nu... sau am venit în completarea atât a numelui sau a compoziției mixului. Dacă mixul conține făină de squid, am zis că ar merge foarte bine și un hidrolizat din squid făcut. Am preferat făina de squid, nu sepie sau caracatiță. Dacă aș fi avut sursă de a cumpăra caracatiță sau sepie, aș fi făcut din așa ceva, doar că aș fi preferat să le folosesc cu tot, deci nu doar părțile, bucățile de carne, cu tot cu mărul în taie, să zic așa. Neavând, am zis că atunci renunț și fac doar din făină de squid. Modul puteți să-l faceți precum am făcut CSL-ul. Compoziția a fost una destul de bună. Alte tipuri de hidrolizate din scoici, să zic așa, dacă pe un lac predomină scoicile, din creveți puteți să faceți, sau eu mai știu, făină de krill, nu știu, din orice, râme, viermi, eu știu, grâu, porumb, căpșuni, banane, din orice, ceea ce vă doriți. Doar că, ce să vă zic, sau un sfat, să vă zic așa, nu vă recomand să folosiți în boilers-uri cantități destul de mari sau destul de multe tipuri de hidrolizate. Un lichid, 2 ți este suficient pentru a oferi boilers-ului tău o atracție destul de mare. Cu alte cuvinte, dacă ați văzut live-ul cu partea lichidă a unui boilers, un boilers sau un mix de boilers, un boilers, cu alte cuvinte, da, un boilers mai bine formulat, partea lichidă nu este una foarte, foarte importantă. Partea lichidă devine importantă atunci când vrei ca bila ta să-ți ofere să aibă un răspuns foarte rapid din partea peștilor, un răspuns cât mai scurt, dacă vrei să folosești în partide scurte. Dacă vrei ca bila ta să o duci spre un pește mare, atunci mixul este cel mai important. Valoarea mixului, valoarea sa proteică sunt factorii cei mai importanți al boilers-ului. Dacă vrei să te duci cu bila ta pentru atracție, atunci completezi această valoare a boilers-ului cu o parte lichidă foarte bogată. Și aici, când spun o parte lichidă foarte bogată, nu trebuie să adaugi 10 tipuri de lichide hidrolizate, 5 tipuri de arome, 4 tipuri de uleiuri esențiale și așa mai departe. Îți este suficient să adaugi o cantitate mai mare dintr-un lichid sau 2 lichide, hai să zic 3 lichide hidrolizate, îți este suficient să combini. Vii cu ele într-un dozaj mult mai mare, întrucât sunt produse naturale, nu poți să creezi repulse din partea crapului, nu poți să creezi supradoză. Hai să vă dau un pont, vreți o atracție instantanee, rapidă, adaugă mixul, pune lichide hidrolizate peste ele, fă un fel de,
plămădeală, apătică, așa, bag un spom și dă cu spomul. Îți creează atracție instantanee în toată coloana de apă. Doar că nu este prea indicată dacă ai un vânt și mai ales un vânt foarte puternic, pentru că îți duce norul tău de atracție în stânga sau în dreapta, în funcție de direcția în care bate vântul. Da. Deci, un lichid, 2 îți este suficient. Acum bine, dacă vrei să faci un boles de banană, atunci clar, indicat este să-ți faci un lichid aferent, adică un lichid hidrolizat din banane, să introduci în bila ta, în detrimentul unui lichid din ficat, un hidrolizat din ficat. Asta fără doar și poate. În funcție, da, și de ceea ce îți dorești. Geo, poate te referi la Carofil Red. Da, Carofil Red este cel care dă culoarea aia intensă a Robin Redului. Da, Claudiu vine cu o completare, da, a apărut un articol scris de Rod Hutchinson care zice că Robin Red nu conține Carofil Red. Da, în momentul de față am văzut și eu, mi se pare că și pe site-ul lor, nu mai știu unde, din ce am înțeles, această substanță Carofil Red oarecum este și cam toxică pentru animale și este cam interzisă de Uniunea Europeană, habar n-am, nu știu să spun exact. În momentul de față, ce cred, am văzut că și culoarea s-a schimbat a Robin Redului, deși eu nu sunt mare interesat de Robin Red. Ceea ce se folosește acum ei numesc substanțe naturale sau ingrediente naturale și aici cel mai natural ar fi pudra de sfeclă roșie, doar că pudra de sfeclă roșie îți oferă un roșu, doar nu unul chiar așa. Depinde și în ce cantitate o folosești. Și asta drept. Da, pudra de roșii, doar că și ea nu-ți stă roșul ăla chiar așa de tare, de aprins. Dar cu siguranță Robin Redul, spun Claudiu, că a conținut această substanță. Sau dacă nu, probabil a conținut colorant roșu, nu știu ce să zic. Este secretă, oarecum, rețeta. Da. De o face compania Height din Anglia în colaborare cu firmă din Peru. Da, este renumitul Robin Red. Cel mai simplu Robin Red homemade e amestec de paprika cu mușcoavă, e făcut din melasă de 300 de zahăr sau ceva de genul. Da, este zahăr mușcovavă, este zahărul brun. Da, paprika, am mai văzut și eu paprika cu acest tip de zahăr, iarăși cu ceva pudră de roșii, condimente, turmeric, nu mai știu ce. Dar eu, sincer să vă spun, paprika simplu, când vreau să dau un gust boilesului, este cel mai bun. Paprika simplă sau afumată încă nu am folosit, pe aici pe la noi nu se găsește, sau probabil se găsește prin supermarketuri, dar nu sunt chiar așa dilu să dau, nu știu cât o fi prețul la paprika afumată, mă gândesc că este mult mai mare decât o paprika simplă. Folosesc paprika dulce, simplă, prețul ei, stai să văd exact, îți spun imediat cât mă costă pe mine prețul pe kilogram, pentru că o folosesc în atâtea publicitate când intri pe site-ul ăsta. O folosesc în rețeta de squid și condimente. Sus paprika pulver, uite, la 3 kg
costă 5,95, 6 euro. Deci ar veni 2 euro pe kilogram, nu? 2,46, da. Aia însemna 15 lei. Nu, sau cât am zis? 2 euro pe kilogram, 10 lei kilogramul. Deci paprika simplă, nu nimic complicat. Da, citeam un comentariu aici al lui Claudiu, din partea mai de jos. Atenție la hidrolizat de râme, că există riscul să primiți expulsie de la soție, pute de trăsnește, la fel și la vie, da, sunt cam urât milositoare. Acum, ce să zic, dacă chiar veți, da, ar merge un hidrolizat din râme sau viemi făcuți pe piață, nu știu, în România dacă există, aici am văzut că există făină de insecte, adică este o făină făcută din tot felul de insecte de astea de apă, măcinate, mai ar fi un băles destul de interesant, mai puțin apărut pe piață. Da, ce să vă zic. În funcție de ingredientele pe care le preferi, la fel poți să faci și lichidul hidrolizat. Da, hai să vedem unde a rămas. Paprika simplă sau afumată, Cristi Pescar de Dunăre. Așa. Paprika originală nu e același lucru cu boiaua. Depinde de tipul de ardei folosit. Da, clar, bineînțeles. Păi, și pe piață, dacă te uiți la paprika, adică intri pe Google, scrii paprika și vezi că îți dă 100 de tipuri de boia, paprică și așa mai departe, în funcție, după cum spunea și tu, Claudiu, din ce ardeu e făcut, de intensitate și așa mai departe. Dar, da, după cum am zis, deci nu folosesc ceva simplu, nu complicat. De altfel, cum să vă zic, probabil multe lume crede că dacă eu sunt în Germania, cumpăr produse cele mai scumpe sau folosesc cele mai scumpe produse sau nu știu cum să vă mai zic, faptul că mă duc la pescuit sau îmi fac boilesuri, îmi permit să-mi fac boilesuri din ce vreau eu sau să folosesc ingrediente din care sunt cele mai scumpe ingrediente cât vreau eu sau nu este așa. Tot timpul am căutat să îmi scot un preț cât mai bun, adică să mă duc la o partidă de pescuit în care să am costurile cât mai reduse. Și aici, când vine vorba și despre nadă, costul partidei și așa mai departe. Uite, de exemplu, cu Marius pescuim, ne facem boilesurile împreună, pescuim împreună, pescuim pe același pat de nadă, boilesurile pe care le facem am ajuns să le creăm la un preț pe care nouă ne convine, adică nu, gata, dacă sunt în Germania, eu îmi permit să arunc cu boilesuri, sute de kilograme de boilesuri în apă, pentru că așa vreau eu, sau așa mai departe. Nu, nici de cum. Tot timpul am căutat să-mi fac singur multe greșeli, nu mă refer aici neapărat la boilesuri, la compoziția boilesurilor, uite, și la modul lor de preparare, prefer mașina de măcinat carnea, mi-este suficient, nu am nevoie să cumpăr compresor, nu consider că este foarte greu să o folosești. La fel, nu știu, să mai dau și alte exempluri, fiertul boilesurilor, nu am făcut o investiție de sute de euro pentru a cumpăra, eu știu, cum îi zice, cuptor din ăla
de fiert la aburi, pentru că o oală simplă pe care am găsit-o și câțiva suporți, pot să fierb boilersurile la fier de bine, deci totul să fie la costuri cât mai reduse, pentru că oricum pasiunea asta, pescuitul crapului, este una destul de costisitoare și nu, cu cât ne facem costurile cât mai mici, de ce nu putem merge mult mai mult la pescuit? Asta dacă timpul și familia ne permite, să zic așa. Deci nu, tot timpul încerc cât mai mult și la boilers-uri ca raportul calitate-preț să fie unul cât mai echilibrat. Acum nu mă duc sau nu m-aș duce nici la pescuit doar cu un boilers făcut din soia și griș. Sincer să vă spun, totuși aș prefera să dau un ban în plus, să introduc în acel mix, să introduc și o făină de pește. Doar că m-aș mulțumi dacă buzunarul mi-ar permite să introduc o făină de pește simplă decât să introduc o făină de pește foarte, foarte scumpă, să zic așa. Sau nu este obligatoriu să introduci o făină de pește foarte scumpă. Poți să prinzi pește și cu o făină de pește normală. Bun. Ciprian Teslaru, cum se procedează cu porumbul să faci hidrolizat? Se pune uscat? Salutare Ciprian! Păi ca să-ți faci hidrolizatul din porumb, ceea ce ai nevoie, sau aici cred că te referi la modul de a-ți face hidrolizatul sau CSL-ul. Un mod foarte simplu este nu de a pune porumbul uscat, adică uscat, doar nu așa întreg, cel mai bine este să-l macini, pentru că astfel microorganismele, sau dacă folosești alte substanțe, enzime sau cu totul altceva, pot extrage mult mai repede, mult mai ușor din porumb. Sau îl pot descompune mult mai bine. Da. Deci uscat, doar că de preferat să nu fie întreg, măcinat, spart, sau poți folosi chiar o făină de porumb. Da. Dacă ești în Germania, nu e vorba de prețul ingredientelor, ci de garanția calității primite de la ceea ce plătești. Da, așa este, Claudiu, doar că uite să-ți dau un exemplu de unde am comandat eu VPC-ul. Totul a fost ok. Acum nu știu dacă a fost vina lor sau au primit un alt lot și lotul nou a fost cu totul diferit, sau ce s-a întâmplat mai exact. VPC-ul sau ultimul VPC pe care l-am primit, nu știu dacă a fost VPC sau ce fel de VPC a fost, pentru că în primul rând gustul lui a fost unul destul de dulce, mirosul lui a fost unul destul de, sau a vaniliei, să zic așa, de parfumat, nu a fost un VPC neutru. Dacă m-am uitat la consistența lui, da, a fost cam pe acolo, raportat cu VPC-ul mai vechi. Deci și aici ingredientele se mai schimbă. Contează foarte mult lotul, sau cum este făcut, cum primești și ei loturi noi cu ingrediente. Dar da, asta țin să cred că ești în Germania. Până acum 3 ani am făcut pe Miss Germania, umblam și eu prin Cehia la pescuit. În Germania am stat 8 ani în München, momentan sunt lângă München, într-un mic orășel. Permis pe Germania, sincer să spun, nu prea sunt mare interesat să-l fac. Prefer să mă duc în Cehia sau în Austria, sunt lacuri destule unde să pescuiesc. Și de ce nu prea îmi place să fac, nu am nimic împotriva celor care își duc un pește acasă să-l mănânce. Vreau să zic că sunt fan kitchen release, adică prinde și eliberează.
Nu am nimic, după cum am mai spus, cei care își duc pește acasă pentru a mânca. Poate o dată pe an și eu mai duc câte un pește acasă, deși nu sunt mâncător de pește. Prefer pești sau prefer partide de pescuit după pești mai mari, dar asta nu înseamnă că nu îmi place să fac un pescuit viteză, uneori să am activitate foarte multă. Ce nu-mi place în schimb aici în Germania este faptul sau legislația Germaniei când vine vorba despre pescuit și anume faptul că tu trebuie dacă capturezi un pește, tu trebuie să omori peștele ăla pentru că tu l-ai chinuit și ca să-i alinți suferința, tu trebuie să-l omori. Deci chestia asta nu mă atrage deloc. Știu că sunt lacuri unde se practică kitchen release și în Germania, doar că, ce să vă zic, este oarecum destul de riscant. De exemplu, dacă cineva vrea să-ți facă rău, are o poză, un videoclip cu tine în care tu ai eliberat un pește după ce l-ai prins, poate să-ți facă rău. Și ăsta este un motiv foarte mare pentru care nu practic sau nu sunt interesat de a face un permis aici în Germania. Bun, sunt atâtea mese de rulat bile încât chiar nu știu ce să aleg. Poate mă ajutați voi, mă gândesc la 20 mm, pescuiesc pe Dunăre. Da, Mircea, cred că și într-un comentariu lăsat de tine, ceea ce folosesc, ce pot să zic, dacă nu rulezi cantități mari, dacă vrei ceva foarte bun, poți să-ți cumperi de la Gardner, este destul de scump. Italy, iar este o firmă destul de bună. Eu folosesc momentan de la Mamut, m-a costat, este comandată de pe Common Baits, asta este o firmă din Austria, mi se pare că are locația exactă, dar este și commonbaits.de, în fine. Prețul ei a fost undeva la 20 ceva de euro, o folosesc de vreo 2 ani. Încă merge masa, m-am rulat cantități până acum destul de bune. O medie, să zic, pe an rulez aproximativ, am calculat cu Marius odată cam cât rulăm într-un an de zile. Sper să-mi aduc bine aminte să nu greșesc. Era vorba de la vreo 100 de kilograme, mi se pare că. Plus minus acum, bineînțeles, nu cantități exacte. În fine, dar că, eu sunt mulțumit de ea, adică la banii pe care i-am dat și-a făcut treaba cu brio. Încă mai merge masa, bilele le face ok, rotunde, deci ce să zic. Ce vrei tu? Dacă sunteți printre voi și alții care aveți sfaturi pentru Mircea, cu diferite alte firme pentru masă de rulat. Sunt multe, marca Italia, mi-a plăcut modelul de la Jackson, doar așa vizual, nu mă pricep. Deci poți să încerci orice. Hai să zic un preț mediu, uite-te care sunt prețurile mai exact, cea mai ieftină, cea mai scumpă și poți să faci o achiziție la mijloc, să zic așa, eu zic că o să fii mulțumit. Lucian Cătălin Danilă, e grea, tati, știu ce înseamnă de aproape 10 ani legislația, e legislație. Da, Lucian, așa este, ce poți să zici, nu sunt împotriva acestei legislații, adică nu știu cum să zic, da, eu știu că nu este, și pentru pește, nu este ușor să te lupți, hai să trăim oarecum experiența unui pește într-o luptă cu pescarul, într-un drill, doar că am văzut atâtea cazuri, să zic așa, în care după ce a fost un capturat,
după ce a fost capturat, peștele s-a întors în apă, în mediul său și a continuat activitatea, s-a hrănit din nou, a mâncat, a fost prins iarăși și așa mai departe. Deci consider că își poate duce viața mai departe, chiar dacă a trecut printr-un astfel de stres. Dacă privim vânătoarea, unde e acolo punct ochit, punct lovit și a dispărut. Deci, adică animalul respectiv nu mai există. Da, nu știu ce să zic referitor la această chestie între dacă chiar trebuie să curmi suferința crapului odată ce l-ai capturat sau nu, sau el își poate duce viața sa în continuare, să zic așa. Exact, am văzut și ceva de la Gartner, e cam 150 de lei la reducere acum. Da, uite, de la Gartner 150 de lei, dacă este masă mare, să ai grijă să nu fie cumva din aia rotundă, micuță, pentru că atunci ai de lucru cu ea. Dacă este mare, la 150 de lei este un preț bun. De obicei este undeva la 45-50 de euro din ce știu eu pe aici, o masă de la Gartner. Deci, dacă ai ocazia asta, 150 e un preț bun, zic eu, poți să o cumperi liniștit. Lichidele hidrolizate, cât le putem păstra? Așa. Cât să le poți păstra? O perioadă destul de lungă de timp. Poți și un an să le păstrezi, atâta timp cât sunt cum să zic, ferite de călduri foarte mari, doar că aici, cum să vă zic, depinde și modul cum preferi să-l termini acest lichid hidrolizat, pentru că dacă ați văzut la producerea CSL-ului, sau, cu alte cuvinte, după ce procesul de fermentație s-a terminat, lichidul tău este încă activ, ceea ce înseamnă că lichidele, microorganismele, ele încă lucrează, doar că nu mai sunt la intensitatea aia foarte, foarte mare. Ele sunt încă active sau lichidul tău este încă activ. Dacă vrei să-l dezactivezi, să-l inactivezi, practic tu poți să îți încălzești lichidul tău până la o temperatură de 60-70 de grade, poți să-l faci mult mai concentrat, evaporându-se apa. Astfel poți să-l păstrezi fără nicio problemă. Ai închis, l-ai pus în beci sau eu știu unde ții tu, în geanta cu momel de pescuit sau într-un dulap, poate să stea un an de zile fără nicio problemă. Chiar și activ poate să stea, să-l păstreze atât de mult timp, doar că aici intervine foarte mult, trebuie să ai mare grijă să nu rămână în căldură, pentru că la căldură sau la temperaturi mai ridicate, aceste microorganisme, ele o să fie mult mai active și să nu ai surprize să-ți explodeze sticla sau recipientul în care păstrezi tu lichidele. Bun. Deci, un an de zile, doar că acum ți-ai făcut o doză de lichid de hidrolizat dintr-un kilogram de ficat, să zic așa. Da, nu știu, eu anul trecut am făcut de vreo 5-6 ori, abar n-am, 7 ori, nu mai știu, exact, ceva pe acolo. Am făcut hidrolizat din ficat și în momentul de față, dacă mai am un flacon de 500 de mililitri, pe care cum ajunge primăvara, acum încep să-l folosesc. Deci un an de zile cu siguranță nu o să fiu nevoit să păstrez lichidul atât de mult timp. 20 sau totuși 22 pentru Dunăre e ok, nu? Mai bag și în momitor și tăiate în jumate. Mircea,
o părere personală, mărimea 20 eu zic că este cea mai ok, cea mai indicată, chiar și pentru Dunăre. Dar, uite, dacă vrei să-ți faci boilerul, ca să-ți dau o idee, un sfat pentru Dunăre, pentru apă curgătoare, apă cu curent, nu le face rotunde, poți să faci perinițe din boilesurile tale. Boilesurile nu trebuie să fie rotunde, ți trebuie să fie rotunde dacă vrei să le nădești cu cobra. În rest, ele nu sunt obligatoriu să fie rotunde. Poți să le faci pătrate, dumbbell-uri mai lunguiețe, deci sub diferite alte forme. Dacă să le faci perinițe, o să-ți dau un mic exemplu. Ți-ai făcut cârnațul, le-ai pus pe masă, ai venit cu partea de sus a mesei, apeși pe ele, cârnațul să taie în bucăți mai mici, o să fie bucăți așa pătrățoase, să zic. Le pui așa la fiert și le poți folosi fără sau cu cea mai mare încredere. Nu-ți fie frică că crapul nu se înțeapă în colțurile de la periniță, să zic așa. Deci bun. Claudiu, eu am luat 3 mese mărimi diferite, ce am găsit mai ieftin. Deci, la fel și eu, nu sunt mare fan, după cum am mai spus, să dau banii doar să fie dați pe lucruri ca să plătesc firme și așa mai departe. Undeva la mijloc eu zic că este cel mai bun. Și eu în momentul de față tot 3 tot 3 mese am, 16, 20 și 24, pentru că cel mai mult folosesc 20, mărimea care o folosesc cel mai mult, 16 îl mai folosesc primăvara și toamna târziu, pe timp de vară niciodată n-am folosit, și 24 folosesc mai mult pe timp de vară, când peștele este mult mai activ, să zic așa, îți acceptă și o mărime mult mai mare. Da. La hidrolizatul, Lucian Cătălin Danilă, la hidrolizatul de ficat nu putem să-l fierbem și să scoatem apa, întreb și eu că nu știu, bineînțeles că poți, doar că depinde cum îl faci. Dacă vrei să adaugi în compoziția lui și apă, atunci da, poți să faci treaba asta, dar dacă faci precum rețeta care este postată pe canal, atunci cu siguranță nu ai ce apă să mai scoți, pentru că ceea ce conține serul pe care îl conține și melasa, oricum el este un lichid destul de dens, așa că eu zic că nu mai are rost să mai scoți apă în el. Dar dacă vrei să o faci, poți să o faci ca o pastă groasă, Lucian, să o întinzi pe pâine după aia. Da, deci poți să faci, bineînțeles, dacă chiar vrei, cu siguranță. Da, Gardner, prețul întreg este de 200, redus acum 170, cele de la Italy mi se par că sunt printre cele mai ieftine. Da, Italy este mai ieftin decât Gardner. Ciprian Teslaru, Gardner este foarte bun, am avut și eu și este ok. Da, mulțumesc. Bun. Așa. Uite cum trece timpul. Rola de rulat cârnați pentru boilesuri, unde putem comanda? Marian Sârbu. Acea rolă eu am comandat-o de pe eBay. Dacă vrei, pot să-ți trimit un link. Dacă nu știu, Marian, de unde ești, din România sau din Germania, de pe eBay pot să te ajut, să-ți trimit un link. Dacă nu, caută pe Google, stai să mă gândesc cum ai putea să cauți cel mai bine, rolă pentru, nu știu să zic așa, hai să încercăm să vedem, încerc să te ajut. Hai să deschidem Google-ul rapid. Pentru cârnați, de exemplu.
Să vedem ce ne dă. Da, nimic interesant. Dar și eu am fost atunci mai mult, am stat până am găsit-o. Da, ca să intru pentru a se emite link-ul de pe eBay, trebuie să intru pe telefon. Doar că, da, lasă-mi ce să zic, lasă-mi dacă vrei, lasă-mi un mesaj pe Messenger, pe Facebook și pot să te ajut dacă chiar vrei link-ul. Dacă nu știu în România unde ai putea să o găsești. Acum văd că din România, dar nu știu să spun exact. Ok. Dacă știți careva, ați mai cumpărat și puteți veni în ajutorul lui Marian Sârbu referitor la rola de cârnați. Uite, dacă o să aflu ceva, chiar o să-ți las un mesaj sau un comentariu undeva. Lucian Cătălin Danilă, am făcut eu acest test și am reușit un vizualizat ca și CSL, a ieșit mai viscos. Am dus la 75 de grade și a ieșit ce trebuie. Și am observat, nu mai are gazele acelea după ce le-am fiert. Da, păi, bineînțeles, pentru că nu l-ai fiert. Odată ce l-ai încălzit la 60-75 de grade, nu este fiert. Punctul de fierbere este la 100 de grade. Este doar încălzit. Prin încălzire, prin încălzire, prin creșterea temperaturii, 75 de grade este o temperatură destul de mare, aceste microorganisme își pierd viața, sunt inactive, practic lichidul tău este un lichid normal, precum este apa, deci poți să-l folosești fără nicio problemă. Sau poți să-l depozitezi fără nicio frică că o să fie din nou activ. Bun. Geo Mircea revine cu o întrebare. Nădesc la 7-15 metri de mal, dar adâncime aproximativ 10 metri. Chiar și porumbul, odată ajuns pe substrat, rămâne acolo, testat de mine pe diferite ape cu debit puternic. Deci, Mircea, tu te referi că nădești 7-15 metri de mal la o adâncime a apei de 10 metri, bineînțeles pe apă curgătoare. Aici te referi că nădești în amonte față de locul unde pescuiești 7-15 metri sau în față 7-15 metri. Da, ce să zic, mulțumim foarte mult de informație pentru toți cei care practicați pescuitul pe ape curgătoare. Chiar și eu de anul viitor vreau să încerc noi provocări, să zic așa, chiar pescuit pe apă curgătoare, pare destul de interesant, adică, mă refer la lupta cu peștele, este una mult mai bună, mult mai, cum să zic, este diferență să prinzi un pește dintr-un carpodrom și un pește sălbatic. Am intenția și eu să merg pe această cale. Acum, bineînțeles, rămâne de văzut dacă o să și reușesc. Claudiu Marian Sârbu, rola aia de rulat găsești și în România la firme care livrează componente pentru industrie sau ceva de genul. Da, uite, mersi Claudiu de ajutor. I-am găsit acea rolă, dar nu mi vine la minte acum, e cam 50 de lei parcă. Da, nici eu nu am dat foarte mult pe ea, 3-4 euro mi se pare că, nu știu acum cât este prețul ei. Bun.
Da. Destul de multe comentarii de-a lungul timpului. Au trecut 2 ore și 20 de minute de când am început acest live. Vă mulțumesc tuturor de prezență. Geo Mircea, împreună cu un bun matematician, am aflat o formulă matematică cu care aflăm la ce distanță ajunge bila pe apă curgătoare pe substrat. Uite, o practică foarte bună. Păi, pentru toți cei care practică acest pescuit pe apă curgătoare, dacă binevoiești să ne împărtășești cu noi această formulă, dacă spui că este atât de folositoare, pentru că, da, în pescuitul pe ape curgătoare contează foarte mult locul unde nădești, locul unde nădești, locul unde pescuiești, pentru că acolo găsești curent foarte puternic, sau mai mult sau mai puțin puternic, curent care cu toții știm că îți poate duce nada, îți plimba nada, adică tu nădești într-un loc și îți găsești nada ta într-un loc cu totul diferit. Aceeași chestie vreau să vă spun că se pot întâmpla și pe lacurile mari, gen cum sunt lacurile cum este lacul Lipno. Chiar și pe lacurile mai mici trebuie să aveți grijă în privința curentului. Și când spun asta, mă refer la faptul că, uite, de exemplu, pe timp de vară, dacă pescuiești, vine o furtună puternică, faci un pescuit la particule, cu grumbait, cu mici semințe și așa mai departe, bine, o furtună puternică, cu un vânt destul de intens, cu valuri mari, îți poate spulbera patul tău de nadă să nu mai ai nimic. Și trebuie să începi din nou să-ți construiești patul tău de nadă. Sau pe lacuri foarte mari, o intensificare mult mai mare a vântului poate să-ți mute patul tău de nadă sau poate să-ți spele nada ta, curenții fiind mult mai puternici. Ce cobră de carbon îmi recomandați la un preț mediu? Ce cobră de carbon la fel nu sunt produse de firmă, de top. Cobrele mele în momentul de față am 2 tipuri, una mai scurtă și una mai lungă. Prefer aia mai lungă pentru că sunt aruncător cu 2 mâini. Cea mai lungă este de la Dan Mitrănescu. Tazura este de 24, pentru bolezuri de 24, doar că am avut puține probleme cu ea. Și aici cel mai mult probleme le-am avut cu bilele de 24 solubile. În momentul în care le umectam, nu știu, în partea de jos rămânea, în momentul când aruncam, rămânea bila la cotor. Am curățat-o înăuntru, am mai șlefuit-o. Acum, sincer, și-a dat drumul, merge. Doar că, nu știu ce să zic. Așa, în rest, cobra este ok, își face treaba. Nu este o cobră grea. Nu știu, 82 de grame are sau ceva de genul. Prețul ei nu a fost unul destul de mare. O am cumpărat de 2 ani sau 3 ani. În fine, nu mai știu exact. Cea de-a doua cobră este de la FL. Asta este mai scurtă, cred că are 70 ceva de centimetri, dacă bine mă duc aminte, tot de 24. Ei bine, cu asta nu am avut probleme, am mers foarte bine atât 24 cât și celelalte mai mici. Deci, eu spun ce folosesc, le-am folosit până acum, sunt mulțumit de ele. Dacă sunt și alții care au folosit și alte cobre,
Ne poți, te rog frumos, spune cum putem reuși să facem un lichid din alună tigrată? Reușim să facem așa ceva dacă procedăm cum este și CSL-ul. Modul în care poți să faci CSL-ul nu știu neapărat dacă chiar te ajută, pentru că siropul de alune, cel din comerț, nu știu ce pH are, dar CSL-ul are un pH destul de scăzut. Poți să încerci să-ți faci un astfel de lichid tot după... Sau ce poți să faci? Să faci un extract sau să scoți nutrienții din alune tigrate, aici precum CSL-ul, folosind microorganisme. Doar că în loc de melasă, uite, de exemplu, poți să folosești sirop de glucoză și atunci el își păstrează culoarea. Adică păstrează culoarea alunelor, să zic așa. Dana Desc în față, în amonte și majoritatea susțin că momeala... Uite, s-a modificat comentariilor, da. Dana Desc în față, în amonte și majoritatea susțin că momeala o duce apa în aval, ușor, ușor. Asta din ce bănuiesc ei. Din teste, nada, chiar porumbul, odată ajuns se fixează și rămâne acolo zile întregi. Deci, nădești în față, în amonte și majoritatea susțin că momeala o duce apa în aval. Ușor, ușor. Asta din ce bănuiesc ei. Din teste, nada, chiar porumbul, odată ajuns, se fixează și rămâne acolo zile întregi. Deci tu susții că tu nădești în față în aval, deci tot în partea de sus, cu 7-15 metri și că nada, odată ajunsă pe substrat, este în locul unde poziționezi tu la center, adică în fața ta, din ceea ce înțeleg. Păi și pe Dunăre, când vine vânt cu rafala de 80 km pe oră și valuri de 2 metri, mută și cortul și mașina posibil. Vorbim de condiții normale pentru o locație. Da, așa este, Mircea. Te caut în privat și să văd cum să fac acest sirop de alună, că îl vreau pentru semințe și alună tigrată. Bine, Luciane, putem să mai vorbim. Bun. Uite, timpul se scurge. Am ajuns în momentul de față la 2 ore jumate de când suntem pe live. Chiar așa mult nu am mai stat de mult timp. Și în continuare 17 persoane prezente pe live. Țin să vă mulțumesc tuturor pentru prezență. Vă mulțumesc încă o dată pentru faptul că sunteți alături de acest canal. Sunteți interesați de postările mele. Da. Ce putem să mai zicem? După cum am mai spus, săptămâna viitoare o să fie un alt subiect, zic eu, foarte interesant, și anume modul în care putem să ne păstrăm boilesurile, modul de conservare, și aici, când spun asta, nu mă refer la a folosi conservanți în boilesurile noastre, ci la metode de păstrare naturale, să spun așa. Când ai timp, te rog frumos să mă ajut să încerc să fac acest sirop. Bine, Lucian.
Uite, o ultimă întrebare. Cristi, pescar de Dunăre. Geo, în ce județ pescăiești la Dunăre? Dacă vrei să-i răspunzi. După care, ce pot să vă mai zic? Vă mulțumesc tuturor de prezență. Uite, au trecut 2 ore jumate de când suntem pe live. Vă mulțumesc pentru prezența pe live. Vă aștept și săptămâna viitoare, începând cu aceeași oră. Cel mai probabil sâmbătă dimineața, nu știu dacă o să reușesc mai repede să termin videoclipul. Cel mai probabil sâmbătă dimineața o să fie postat videoclipul cu metode de păstrare a boilersurilor. Iar duminica viitoare, cel mai sigur, începând cu aceeași oră, 19, ora Germaniei, 20, ora României, un nou live. Tema, cred că cel mai sigur o să fie după videoclipul postat, cu aceeași temă. Deci, cu alte cuvinte, vă doresc o seară frumoasă în continuare, o săptămână frumoasă și să ne vedem cu bine pe un nou live. Vă mulțumesc, vă salut și nu uitați, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare